Mai e o problemă foarte importantă cu un actor care a jucat în Horia Coșca, Cristian, în Horia. Și datorită rolul lui ar trebui să rază în cap. Râzându-se în cap, am venit la magazin să-și facă cumpărături. Venind, l-am întrebat, maestre, bună ziua aceasta, dă-mi acum am și eu din pușcările după 20 de ani. O doamnă mai în vârstă s-a dat la o plantă. A zis, dă-mi, după 20 de ani, după ce cine știe ce o fi asta? Dar era un mare actor, cum că nu l-a cunoscut. S-a întâmplat treaba asta. Și bineînțeles că atunci când se luau la bancuri, nu mai pleca niciunul acasă. Rămâneau o oră, două, chiar trei în lacrimi. Da. Când, deci, printre cei mai mari, Sebastian Papaian era unul din cei mai importanți, eu știu, producători de bancuri. Erau și alții. Ștefan Tapalagă. Și bineînțeles, Toma Caragiu am plecat pe la. Era pe bandă, spuneau bancul în continuu. Dar surpriza cea mai mare era domnul profesor Acamician Cajal, Nicolae Cajal. Fiind evreu, fiind președintele Federației Evreilor, venea imediat și spunea, haideți să vă spun un banc despre evrei. Și în momentul când spunea bancul despre evrei, gata, tot se desufla. Pentru că cele mai bărăzeau bancul despre evrei, le spunea chiar des. Era un om care avea și talentul artist, actoricesc. Foarte. Lasă-mă să zic ceva aici. Da. Și bineînțeles că domnul Beatles pe vremea aceea nu era, pentru că de însă era la... făcea spărțărituri, nu știu ce. Mă confundă cu un fost campion de triplu salt al României, Bedos Bedosian, dar care n-are nicio legătură cu mine. Eu mă bucur că domnul Tădosiu l-a pomenit aici pe marele actor care a fost Jules Cazaban și l-am apucat în spectacolul Tachi Anche și Cardel, jucat la Bulanda, în care Jules Cazaban a făcut un rol memorabil și de la dânsul și că a tipeluat Mircea Creșteanu, o butată care a circulat multă vreme. Și noi l-am apucat pe Mircea Creșteanu și știm cine a fost Mircea Creșteanu, dar din păcate tinerii de azi nu prea știu. A murit anul trecut cumva, dispărut de pe scena românească, el trăi mulți ani în Germania. Deci poanta pe care o preluase și o multiplicase poemă Mircea Creșteanu și că luată de la Jules Cazaban era următoarea. 2000 de ani am fost un popor ales, să mai fie ales și alții. Și că ar fi spus Jules Cazaban de Mircea Creșteanu cu talentul lui inimitabil a vândut-o mai departe. Și mi-aduc aminte de o poveste cu Mircea Creșteanu. Se plângea el că venea Madame Popescu la noi înainte de 23 august, la Palestina cu voi, la Palestina cu voi. Și după 23 august venea la noi și spunea să stați aici cu noi. Altă poantă legată de Mircea Creșteanu. Și mă bucur că pomenim acum, că mult ne-a făcut să râdem acest Mircea Creșteanu. Când a venit el dintr-un turneu în America, ar fi ajuns la Gheorghiu Dej. Și Ghiță i-a fi spus, haide, tovarășe Creșteanu, spune cum a fost în America. Și el ia un pahar gol și spune lui tovarășul Gheorghiu Dej, aici nu toarnă nimeni. Multe povești de astea și glume pe seama evreilor atunci și acum, dar din păcate noi am senzația că nu mai avem bucuria de a ne bucura. Iertați că am intervenit. Nu, sunt bancuri multe și bune, dar am avut metura să le spunem atunci, pe vremea aia cumplită. Acum le spunem liniștiți. Ițic și cu Ștrul de Iom Kipur, Ițic îl jignește pe Ștrul de Iom Kipur și spune chi bagă în paștri mătii de păduchii puchinos. Până la ora 12 noaptea trebuia să traverseze, să te au față în față, aveau căsuțele față în față, trebuia să traverseze Ștrul la Ițic să-și ceară iertare. Toată evreima ciopor pe acolo, pe lângă urâci, pentru copăcii, se uitau 12 pe un sfert, fără 10, fără 5, nu se deschide ușa la Ștrul. Fără 3 minute se deschide ușa. Ai văzut, mă, să duce să-și ceară iertare 12 fără 3 minute. Se duce la Ștrul, bate la ușă și zice, domnul Popescu, domnul Popescu! Ștrul zice, deschide ușa și zice, ce-ai mă, sunt eu,
Ițic. Scuzați-vă. Tot e vorba de Ștur și de Ițic. Ițic avea un băiat moșeș și Ițic toată viața a suferit că a vorbit românește cu accent și nu-i displăcea chestia asta. Și atunci l-a trimis pe băiatul lui Moșe câțiva ani să stea la cioban și să învețe curat românește. Și trece un an, trece doi, trec trei ani, la un moment dat se aude în ușă. Cine e acolo? Întreabă Ițic din casă și de afară se aude o voce. Ciubanul cu copilul. Ițic pe moarte era și la, la capul lui, nu mai putea epuizată, stătea de 2 ani în coma, unde mai zrevenea, ba, zrevenea, ba, iar acum respira foarte greu, aiurea și nevasta epuizată îi zice, mă nenorocitule, să mori, să mori ca un câine, mă, nimic, toată viața mea e înșelat, toată viața ți-ai bătut joc de mine, toți banii ai cheltuit, nenorocitule, nimic nu mi-ai cumpărat. La care se uită așa spre ea și spre și zice, dacă știam că ai ceva de vânzare. Ițic îi spune lui Ștrul, du-te mă la Rus și vezi ce le trebuie și tu îmi zici mie și o să trimit din America tot ce vrei. După o lună îi zice, îi trimit o telegramă, trimit un urgent cu lei de șoarece. Ăsta, și lei de șoarece, m-am întrebat în toată lumea, nu există, New York, nimeni nu știe. Și ulei de șoarece, cum, de ce? Se vinde fenomenal, trimite vagoane, tone trimite. Ăsta nu înțelege, vine la Moscova, ăsta îl ia, îl duce în Piața Roșie, era o coadă imensă, îl duce în față și zice, bă, băule, mausoleum, ulei de șoarece. Și cu scoțianul, că tot îl acuzați că e zgârcit, scoțianul, se duce să-și cumpere o pereche de pantofi, două, știu eu, două, trei, unele mai micuțe, foarte bune. Ăsta e mai nou. Se duce scoțianul la să probeze pantofi și după ce probează 10-a pereche, zice ei, da, ăștia chiar îmi plac. Păi sigur că vă plac, zice vânzătorul exasperat, pentru că ați venit cu ei. Nevasta îi zice, măi, du-te bă și ia-ți mă o pălărie, băi, nu-i scoțian, nevasta nu-i scoțian, du-te și ia-ți o pălărie, uite, curgați din ea, e călcată, e arsă cu fierul, e o nenorocire. Da, am luat-o cu 25 de ani, du-te mă și ia-ți alta, că și pute. Se duce la magazin, la închisese, bate, deschide la ce vrei, mă. Iar am venit, zice. zice că... Da, nu vreau, că nu vreau să mai trec la acum. A costum și pentru altă dată, sau nu mai ascultător întreabă la Radio Evan care o să fie cel mai puternic stat în anul 2020? Și Radio Evan ar fi răspuns, noi credem că se va numi URSS, va avea capitala la Washington și va fi condus de doi chinezi, Ițic și Ștrul. Negri! Singurul bancu, ca tot v-ați speriat că să zice ceva dânsul despre Băsescu, noi nu facem politică, dar spunem despre cei care sunt aproape decedați. Singurul banc pe care l-am auzit cu Emil Constantinescu, chiar singur, a fost că prinde peștișorul de aur și spune peștișorul, domnule președinte, dacă îmi dați drumul, vă îndeplinesc orice dorință. Păi nu ar trei, zice. Nu, una singură. Păi parcă erau trei dorințe. Nu, una singură. Bine, aș vrea să mă culc cu Claudia Schiffer. Domnule președinte, așa ceva nu se poate, e imposibil. E o tâmpenie. Nu se poate? Nu. Bine. Atunci aș vrea să fiu din nou președintele României. Oh, zice președintele, cum zicea scoțianul pe aia? Nu mai aveți, nu? Să zicem, deci, nu sunt eu gata. Premierul Ungariei zice că a spus recent că și Colorado este pământ unguresc din cauza arborilor de sequoia din ținutul sequoiesc. Haideți, doamne, că v-am primit niște bani cu blonde, că știu că nu sunteți, că sunteți naturală. Nu se supără, fata are un umor, da? Fata da, bine.
ce zice o blondă când descoperă că este însărcinată? Doamne, sper că nu e al meu. Două blonde stau, nu, doamnă, că eu sunt bancul. Două blonde stau de vorbă despre sărbătorile de iarnă. Una întreabă, dragă, tu ce-i cerul lui moșul? Zice, 30 de euro, ca la toți. Două pe culoare în pauză la facultate, una, două, întreabă pe cealaltă, fată, tu în ce an ești? Și ea zice, în 2014, tu? Doamnă era cu un student, făceau amor și la un moment dat să mai schimbe puțin discuția, întreabă, ai terminat? Și zice, nu, sunt anul 4. Da. Ce nu mai spuneți?